Bună ziua! Astăzi vom învăța în detaliu ce sunt și cum funcționează cele mai importante dispozitive de protecție electrică: MCB, MCCB, ELCB, RCCB, RCD, RCBO, MPCB și izolatorul. Vom afla denumirea completă a fiecăruia, principiul de funcționare, diferențele dintre ele și unde se folosește fiecare în practică, în funcție de nevoia instalației electrice. Începem cu izolatorul. Izolatorul este în esență un întrerupător mecanic simplu, exact ca acela pe care îl folosești acasă pentru a aprinde sau stinge un bec. Scopul lui este doar să întrerupă sau să restabilească alimentarea cu energie electrică într-un circuit. Cu alte cuvinte, dacă vrei să lucrezi la un tablou electric sau la o parte din instalație, poți folosi izolatorul pentru a separa complet circuitul de la sursa de curent. Dar trebuie reținut un lucru foarte important. Izolatorul nu oferă nicio protecție, nici la suprasarcină, nici la scurt-circuit, nici la electrocutare. Este doar un întrerupător manual. Într-un tablou electric poate arăta aproape identic cu MCB-ul. De aceea, dacă mergi să cumperi din magazin o siguranță, ai grijă la etichetă și la simbolul electric, pentru că uneori, din neatenție sau din interes, un comerciant îți poate vinde un izolator în loc de MCB, iar tu vei rămâne fără protecție reală. Următorul dispozitiv este MCB-ul, adică Miniature Circuit Breaker, sau în română întrerupător automat miniatural. Cu siguranță ai unul în tabloul tău electric de acasă. MCB-ul este responsabil pentru protecția circuitelor electrice casnice împotriva suprasarcinilor atunci când consumul depășește valoarea admisă, scurt-circuitelor atunci când faza și nulul se ating direct. Când apare un astfel de defect, MCB-ul se declanșează automat, oprind curentul și prevenind deteriorarea cablurilor, a echipamentelor sau chiar izbucnirea unui incendiu. MCB-urile standard pentru uz rezidențial au curenți nominali între 6 A și 63 de A, dar există și modele care pot ajunge până la 100 de A. Așa cum vă spuneam mai devreme, MCB-ul seamănă vizual cu un izolator, dar diferența majoră este că MCB-ul conține un mecanism termic și magnetic intern, care detectează suprasarcina sau scurt-circuitul, în timp ce izolatorul nu are nicio componentă de protecție. De aceea, când cumperi o siguranță, verifică simbolul de pe carcasă. Dacă este MCB, va avea marcajul B, C sau D urmat de curentul nominal, de exemplu C16, B10, B16 și așa mai departe. Următorul dispozitiv este MCCB, adică Molded Case Circuit Breaker, întrerupător automat în carcasă turnată, pe românește. Este practic fratele mai mare al MCB-ului. Diferența principală este curentul nominal și nivelul de protecție. Dacă MCB-ul acoperă de obicei până la 63 de amperi, MCCB-urile pot fi găsite în variante de 100 de amperi, 250, 400, 630 și chiar peste 1000 de amperi. MCCB-ul oferă aceleași protecții la suprasarcină și scurt-circuit, dar are o construcție mai robustă și permite reglaje fine ale curentului de declanșare. Este folosit în instalațiile industriale, în tablouri de distribuție principale pentru alimentarea motoarelor, transformatoarelor sau a secțiunilor mari de cabluri. Poate fi echipat și cu protecție la defecte la pământ în funcție de model. Așadar, MCCB-ul face același lucru ca MCB-ul, dar pentru curenți mari și instalații mai complexe. Trecem mai departe la RCCB, Residual Current Circuit Breaker, sau întrerupător diferențial, cum îl știți. Este unul dintre cele mai importante dispozitive într-o locuință, pentru că ce face el? Protejează viața omului. Deci cum funcționează? Într-un circuit normal, curentul care pleacă pe fază trebuie să se întoarcă și prin nul. Dacă apare o scurgere de curent, de exemplu, cineva atinge carcasa metalică a unui aparat defect și curentul trece prin corp către pământ, RCCB-ul detectează această diferență și decuplează instant alimentarea. Practic, RCCB-ul te salvează de la electrocutare. Nu protejează împotriva scurt-circuitului sau suprasarcinii. Pentru asta ai nevoie de un MCB în serie. În locuințe se folosește de obicei un RCCB cu curent de declanșare de 30 de mA, valoare considerată sigură pentru corpul uman.
Astăzi, instalarea unui RCCB este obligatorie în orice instalație modernă de joasă tensiune, conform normativului I7. Următorul este ELCB, adică Earth Leakage Circuit Breaker. Funcția sa este foarte asemănătoare cu cea a RCCB-ului. Protejează oamenii de electrocutare și instalațiile de scurgeri de curent spre pământ. Totuși, e o diferență tehnică importantă între ele. RCCB-ul funcționează pe baza curentului, măsoară diferența între fază și nul. ELCB-ul funcționează pe baza tensiunii, măsoară potențialul între pământ și carcasă. În prezent, ELCB-urile sunt considerate depășite și sunt înlocuite aproape în totalitate de RCCB-uri, care sunt mai rapide, mai sensibile și mult mai precise. Acum trecem la RCBO, adică Residual Current Breaker with Overload Protection. Asta combină două dispozitive într-unul singur. MCB-ul, care protejează la scurt circuit și suprasarcină, și RCCB-ul, care protejează la electrocutare și curenți de scurgere. Astfel, RCBO oferă toate cele trei protecții, la suprasarcină, la scurt circuit și la electrocutare. Este o soluție excelentă acolo unde nu vrei să montezi două dispozitive separate. De exemplu, în băi, bucătării sau laboratoare unde riscul de contact cu apa este mare. În unele țări, RCBO-ul este numit și RCD, Residual Current Device. Însă, în practică, termenul RCD se referă generic la toate dispozitivele de tip diferențial, fie RCCB, fie RCBO. În final, discutăm despre MPCB, adică Motor Protection Circuit Breaker, întrerupător automat pentru protecția motoarelor. Așa cum îi spune și numele, este folosit exclusiv pentru motoare trifazate. Pe lângă protecțiile obișnuite de suprasarcină și scurt circuit, MPCB-ul oferă și protecție la pierderea unei faze, protecție la blocaj rotor și uneori funcția de resetare automată sau contact auxiliar pentru oprirea contactorului. Este un dispozitiv foarte des întâlnit în instalațiile industriale, în tablouri de comandă pentru pompe, ventilatoare sau compresoare și așa mai departe. Ca o concluzie, după cum ai văzut, fiecare din aceste dispozitive are un rol precis. Izolatorul face doar separare, MCB-ul protejează la scurt circuit și suprasarcină, MCCB-ul la fel, dar este folosit în industrie și tablouri principale, RCCB-ul protejează la electrocutare, scurgeri de curent, ELCB-ul doar la electrocutare, care este versiunea veche, da? Acum îl înlocuim cu RCCB-ul, RCBO, RCD, toate cele trei enumerate mai sus, da? Și MPCB-ul la motoare trifazate, pierdere de fază și așa mai departe. Fiecare dispozitiv electric are rostul lui, nu le putem înlocui la întâmplare. Dacă vrei o instalație sigură, trebuie să alegi protecția potrivită pentru fiecare circuit, așa previi defectele, incendiile și, cel mai important, accidentele. Dacă ți-a plăcut acest material, nu uita să lași un like, un comentariu și să te abonezi la canalul Scheme Electrice, pentru că urmează și alte explicații tehnice pe înțelesul tuturor. Toate cele bune și spor la treabă!